Spre vânzare apartament cu 3 odăi în bloc nou construit în sector Botanica, municipiul Chișinău, Bulevard Decebal 23, Bară 2, bloc amplasat lângă parc, lângă centrul comercial Jambo, acces imediat la transport public, la o distanță de 5 minute față de gara feroviară. Blocul este construit din cărămidă plină, izolat termic, calitatea fiind superioară. Suprafața apartamentului fiind de 156 de metri pătrați, etaj intermediar, 3 dormitoare separate, bucătărie cu living, dar la dorință se poate transforma în apartament cu 4 dormitoare, 2 băi, 2 balcoane, cazan individual pe gaz. Apartamentul este la cheie, mobilat, utilat, nu a fost locuit decât de o singură persoană, starea este foarte bună, posibil vânzarea și prin credit ipotecar. Pentru detalii vă rugăm, apelați la numărul de telefon 00 37378877 997 sau lăsați un mesaj WhatsApp